Frumoșii mei săgetători, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna octombrie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în săgetător. Încerc să vorbesc mai încet, mai jos, pentru că încep să răgușesc, că eu sunt așa foarte țipătoare, da? Vorbesc foarte înalt și am cam răgușit în ultima perioadă și s-a schimbat și vremea afară și mai mulți factori, însă sper să se audă bine și să încerc să reușesc să păstrez tonul vocii cumva mai jos. Începem! Hai să vedem primele 3 mesaje pentru voi, dragii mei. Ce mesaje importante mai au de auzit săgetătorii de pe acest canal. Condiționări, wow! Acceptare, ok. Și o problemă neterminată aici. Semnale la capătul cărților, dragii mei. Eu consider că aceste mesaje vin să vă transmită faptul că dacă în momentul de față vă simțiți condiționați de o anumită situație, nu știu, persoană, limitări mentale, pentru că aici avem un soi de închisoare, da? Persoana asta este închisă în propria celulă, da? Nu știu dacă este vorba despre limitările tale mentale sau dacă e vorba despre faptul că ești blocat în momentul de față și nu poți să avansezi într-o anumită arie a vieții tale, însă aici este despre, ok, poate că acum trebuie doar să respiri și să accepti că nu poți să faci nimic în momentul de față. Încearcă să depui efortul să înțelegi și să zici, ok, accept că am niște limitări mentale, accept că sunt limitat în situația respectivă, nu pot depăși acum această situație, nu-mi rămâne altceva decât să accept. Nu trebuie să stau să mă sufoc. Aici avem o persoană care se sufocă, da? Pentru că e ca și cum a căzut în ocean și se lasă dusă la fund, da? La fundul oceanului. Nu într-atât încât să ajungi să te sufoci, însă acceptă că nu e momentul să te zbați. Știm că atunci când suntem în apă, bine, eu nu prea sunt cu apa pentru că nu, mie mi-e frică de apă, da? Însă, ca o metaforă, da, să vedem un pic așa ce vrea să ne spună acest mesaj, atunci când suntem în apă, cel mai bine este, citisem undeva pe Facebook cândva, mi-a apărut o postare ca și cum când intri într-un vârtej într-un râu, de exemplu, sau nu știu, într-o apă, nu contează, important e să nu te zbați, pentru că cu cât mai mult te zbați, cu atât mai la fund te duci. Și cam asta este imaginea pe care eu o simt că vrea să iasă la suprafață, să fie transmisă. Indiferent ce se întâmplă în viața ta, nu te zbate. Acum stai și lasă-te puțin purtat de eveniment. Asta e. Acceptă-l. Nu ai găsit un răspuns și nu vei găsi acum, în această perioadă, un răspuns la acest blocaj, da? Este foarte important să urmărești semnalele. Vor veni către tine indicii, vor veni către tine, nu știu, da? Anumite semnale din exterior, pe căi cunoscute sau necunoscute. Vei primi informații în legătură cu această problemă cu care te confrunți. Deschide-te și captează-le. Îmi vine mesajul, da? Nu știu ce să zic, că voi știți despre ce este vorba. Mai departe. Împărăteasa avem aici. Mesajul este următorul. Există frumusețe în fiecare experiență. Da, știu că atunci când suntem într-o situație urâtă sau din punctul nostru de vedere este urâtă, incorrectă, da? Sau ca și cum, doamne, nu e corect să mi se întâmple așa ceva. Există ceva
în spatele acelei experiențe. Trebuie să culegem ceea ce pozitivul din acea experiență. Da, asta este ceea ce ne transmite Împărăteasa aici. Există frumusețe în fiecare experiență, chiar dacă experiența ta în momentul de față este una constrânsă, da? De condiționări. Caută pozitivul din acea experiență. 4 de cupe. Încearcă să nu fii atât de pretențios, ok? Ăsta este mesajul pe care îl transmite acest 4 de cupe. Știți că eu în tarotul clasic spun că 4 de cupe câteodată transmite moftureală, da? Eu așa îl numesc, mofturosul. O persoană căreia nu intri în voie, o persoană căreia nu-i convine nimic, nu-l mulțumește nici aia, nici aia. Și aici e vorba despre pretenții. Care sunt pretențiile tale și care poate ele sunt cele care te limitează să nu vezi cu adevărat evenimentul prin care treci ca fiind unul pozitiv, ce-l vezi negativ. 5 de bâte. O bună comuniune permite fiecăruia dintre noi să aibă un cuvânt de spus. 5-ul de bâte, în tarotul clasic, este cartea tensiunilor. Este cartea celui care, într-un fel sau altul, mă rog, celor care fiecare o ține pe a lui, da? Eu o trag în stânga, tu tragi în dreapta, eu zic alb, tu înțelegi negru sau... Nu vorbim aceeași limbă, dar nu ne înțelegem între noi. Așadar, ce dificultăți de comunicare există? Ce tip de contraziceri sau contradicții sau nevoia de a o ține pe a ta ai într-o anume arie, într-un anume grup de persoane, de ce nu? Mesajul este că trebuie să permiți și celuilalt să-și spună punctul de vedere. Dacă tu vrei o comuniune bună, adică să existe un nucleu între tine și altcineva cu care deocamdată ești în contradicție, nu vă înțelegeți între voi, dacă vrei să te împaci bine cu acea persoană sau să te ai bine cu acea persoană, trebuie să înveți să-i dai voie să-și spună părerea și să accepti părerea celelalte persoane, chiar dacă, din punctul tău de vedere, nu ești de acord. 5 de bâte este cartea dezacordurilor. Nu sunt de acord cu tine, de-aia o țin pe-a mea. Da? Așa că există o problemă între tine și cineva, nu ați ajuns încă la un numitor comun, la o concluzie, nu s-a terminat discuția între voi, însă aici aveți nevoie să discutați despre problema respectivă, însă ascultându-vă fiecare dintre voi trebuie să își spună cuvântul și celălalt trebuie să-l accepte. Dacă vrei o armonie între voi doi, dacă nu, na, alegerea este a ta, bineînțeles. Poate că trebuie să accepti ceva ce ție nu-ți convine la ceea ce spune acea persoană. La capătul cărților avem lumea. Lumea în tarotul tradițional este un capitol încheiat sau o concluzie, da? Mesajul este următorul. Da, ai făcut-o. Ok, ai făcut-o, nu contează. Că s-au spus lucruri urâte între voi, că, nu știu, ai transmis ceva, s-a întâmplat ceva. Acum fă ceva, da? Spune acest mesaj în continuare. Acum fă ceva pentru a sărbători munca bine făcută. Că ai făcut bine, că n-ai făcut bine, ai făcut ceva. Lumea ne arată un cerc perfect sau, mă rog, un oval, fără niciun fel de găurică prin care să iasă persoana care este în acea carte, da, în acea imagine. Ai făcut ceva, ai concluzionat ceva, ai pus punctul pe i în ceva. Fă ceva de acum înainte. Nu poți doar să spui și să zici gata, am trântit ușa după mine și nu-ți mai dau voie să îmi spui părerea ta.
Nu e despre asta în această viață, cel puțin, dacă vrem să trăim în armonie. Da? Fă ceva cu acel lucru. Faptul că lumea ne vorbește despre un ciclu încheiat sau o concluzie, tu poți să ajungi la o concluzie, o părere. Însă dacă acea concluzie și părere nu este una, hai să o numim flexibilă, este una în care te condiționează, da? Aici trebuie să spui un semn de întrebare. Continui să spun, să insist, să urmărești semnalele, pentru că tu vei vedea anumite lucruri care te vor face să înțelegi că cel condiționat sau cel limitat ești tu. Nu neapărat că există un blocaj, că nu te înțelegi cu omul respectiv. Există un blocaj în ceea ce te privește pe tine. Tu nu poți să accepti ceva. Încearcă să fii atent la acele pretenții despre care vorbește 4 de cupe aici. Acceptă că poate ești prea pretențios. Hai să vedem. Exprimă-ți iubirea. Totul se face cu iubire în această viață, dragii mei. Foarte curând avem mesajul următor și factori religioși care ne vorbesc despre exact ceea ce am spus mai devreme, acele diferențe de opinii, da? Eu o țin pe a mea, tu o ții pe a ta. La capătul cărților, relație karmică. Vorbind despre iubire, pentru unii dintre voi, cei care aveți o relație, să spunem așa, poate relația voastră este în momentul de față într-un blocaj, din cauza faptului că nu ajungeți la aceeași concluzie sau nu cădeți de acord în legătură cu un anume subiect sau problemă pe care o aveți în relația voastră. Diferențele dintre voi sau diferențele mentale pot fi mari, adică unul gândește, nu știu, mai, hai să spunem, mai modern și celălalt mai învechit, da? Gândirea este diferită. Poate exista încăpățânare în amândoi și aici putem să vorbim și despre diferențe de naționalitate, diferențe de religie, diferențe de unul a făcut o muncă personală, celălalt nu, și de aia există atât de multă ciocnire între voi doi și nu reușiți să ajungeți la un numitor comun. Da. Acum, faptul că relația voastră se află într-un blocaj, nu știu dacă este neapărat se insistă neapărat pe faptul că există diferențe între voi. Poate fi vorba despre pretenții prea mari în relație, ori tu ai pretenții prea mari de la partenerul de viață, ori el are pretenții prea mari de la tine. Ideea este că nu trebuie să acceptăm pretențiile niciunuia dintre noi, ci trebuie să învățăm să comunicăm, hai să spunem așa, sănătos. Dacă ne încăpățânăm aici cu 5 de bâte și eu o țin pe a mea și tu o ții pe a ta, nu se va ajunge în vecii vecilor la o concluzie sau la o comuniune frumoasă între noi. Așa că, poate unii dintre voi ați pus cumva piciorul în prag și nu neapărat că ați pus punct relației. Lumea nu arată neapărat o despărțire sau o separare. Poate fi vorba despre o distanță. Ori unii dintre voi ați ales, habar n-am, să plecați să munciți în străinătate și v-ați lăsat partenerul acasă, că distanța, când ne întoarcem unul către celălalt, ne înțelegem între noi o săptămână, 2, da, cât stau acasă. Fiecare. Ai făcut-o. Acum ce faci cu ceea ce ai făcut? Pentru că pare că relația voastră are sau există un blocaj în relația voastră. Când vei ieși din propria mentalitate într-atât încât să accepti faptul că
în relație este despre a îți exprima cu adevărat emoțiile și nu a-ți exprima doar încăpățânarea. Nu vorbesc doar despre săgetători, vorbim despre ambele persoane implicate în această relație, pentru că o relație este despre doi. Se poate schimba situația, pentru că aici avem mesajul foarte curând, care spune următoarea frază. Decide exact sau cu exactitate ceea ce îți dorești pentru ca acel ceva să ajungă la tine sau în relația voastră cât mai curând posibil. Însă, cum s-a așezat pe aceeași linie cu moftureala și cu acceptarea, încearcă să vezi dacă ceea ce tu îți dorești în această relație sau de la acest partener nu este prea mult, prea peste puterile lui. Sau invers, dacă partenerul cere prea mult de la tine, aici e vorba despre, ok, tu nu te sufoca în pretențiile partenerului, ci spune ceea ce tu îți dorești de la el, da? Exprimați-vă, dragii mei, vorbiți din suflet, deschideți-vă și spuneți că tu vrei să trăiești în armonie în relația asta sau, mă rog, ar trebui să învățăm că în relații trebuie să trăim în armonie și să fiți voi cei care începe această discuție. Putem să vorbim despre o relație karmică. Relație karmică ce înseamnă? Dom'le, eu am ceva de învățat de la tine și tu ai ceva de învățat de la mine. Despre asta este o relație karmică. Depinde ce facem cu această relație karmică. O umplem prin comportamentele noastre încăpățânate, o umplem de mai multă karmă, o târâm cu mai multă karmă în această viață sau ne dăm seama, ok, este așa că dacă tu tragi în hăiz și eu în cea, există un motiv. Nu căutăm motive în care să zicem, vai de relația care o am, nu am nicio șansă să fac nimic cu partenerul ăsta. Important este să ajungem să nu ne zbatem nici pe degeaba, dar nici să ne zbatem să o ținem pe a noastră, da? Cred că se înțelege ce vreau să spun. Urmăriți semnalele care vă sunt transmise atât de partenerul de viață, cât și semnalele care sunt transmise ca oglindire, ca tu să vezi ce îți oglindește celălalt, da? Din ceea ce tu faci rău în relație, pentru că niciunul dintre noi nu suntem sfinți, dragii mei. Atunci, da, atunci probabil că se va debloca tot acest blocaj pe care îl vedem și atunci vom vedea frumusețea din experiența relației noastre. Da, până atunci vom rămâne în acest cerc vicios de a trage fiecare cu căpoșenia lui. Da, nu mai am altceva pentru voi, pentru cei singuri. Aș spune că vă așteaptă o relație karmică cu un personaj dintr-o altă religie sau dintr-o altă țară, da? De altă origine sau altă țară. Diferențe foarte mari între voi, pot fi diferențe de vârstă, pot fi diferențe de, cum am zis, da? De statut, de ce-o fi. Acum, ce văd aici cumva, hai să spunem, greșit între ghilimele, este că tu ești condiționat de ideea perfecțiunii în ceea ce te privește. Avem împărăteasa. Împărăteasa în tarotul tradițional vorbește despre o persoană completă, ca și cum persoana asta știe cine este pe picioarele ei, nu are nevoie de validare, nu are nevoie de nimeni care să o întrețină și așa mai departe. Putem să vorbim despre acest gen de condiționare în care părerea mea despre mine este că eu sunt perfect și nu am nevoie
de nimeni și dacă am nevoie de cineva, am nevoie de cineva la nivelul meu, ceea ce este real, da? Însă, această poziție sau această părere despre mine însumi, că este adevărat sau nu este adevărat, nu are importanță, chiar dacă e adevărat, da? Tu ești perfecțiunea întruchipată și nu ai nevoie de nimeni. Ideea este că dacă ești singur și tu poate îți spui că n-ai nevoie de nimeni, însă te cam păcălești așa, avem greșeala despre care vorbeam este că tu nu îți exprimi emoțiile. Tu îți exprimi doar atitudinea, doar, nu știu, prezența, eleganța, frumusețea și aștepți ca celălalt să facă, tu nu faci, tu nu exprimi. Pretențiile tale pot fi foarte mari și intră în conflict cu faptul că vrei sau nu vrei o relație. Poate că aici nu e vorba despre a avea o relație karmică cu cineva, cu diferențe foarte mari, după cum am spus aici. Poate fi vorba despre semnalele care sunt aruncate în față, ca tu să vezi că, de fapt, din cauza, da? Că există cauză și efect în această viață, din cauza acestei condiționări și atitudini ale tale cu pretenții prea mari, da? Care intră în conflict cu dorința ta de a vrea sau nu o relație sănătoasă, atragi doar persoane karmice, da, cu care tu cândva ai semnat un contract acolo sus și contract care poate suna așa: eu semnez, dau cu subsemnatul, că atunci când deviez de la dorința mea de a avea o relație sănătoasă și mă ridic cu pretenții prea mari, să apară personajul X în viața mea care să-mi arate semnalele că nu sunt pe vibrație corespunzătoare, că nu îmi exprim iubirea, ci doar aștept să fiu tratată ca o împărăteasă, ca un împărat, da? Să ne înțelegem că este valabil pentru ambele sexe. Însă, atunci când tu vezi acele semnale că de fapt ești dintr-o relație karmică și intri într-o relație karmică, da? Cam la fel, și vezi că ajungi în același punct, acceptă că ai de învățat o lecție în ale iubirii. Dar nu accepta să stai cu mâinile în sân, ci acceptă și începe să faci ceva. Ce trebuie să faci în principiu? Să-ți exprimi iubirea, să îndrăznești să fii tu cel care iese la rampă și zice: te iubesc primul, sau îmi place de tine, vreau să fim împreună. Nu contează dacă ești femeie. În ziua de azi nu se mai ține cont, domne, dacă trebuie să fie bărbatul care zice primul că îi place sau că îi invită la o cafea. Hai să fim serioși. Ce e atât de greu dacă îmi place un bărbat și sunt singură, mă ridic în picioare de la masă și să zic: ai poftă de o cafea? Da, deci aici despre asta este vorba. Decide ceea ce vrei cu adevărat, da? Pentru a putea ajunge în viața ta cât mai repede posibil. Nu pot să spun altceva, dragii mei, îmi pare rău că multă lume zice: pe canalul ăsta nu spuneți nimic pozitiv. Dragii mei, acest canal nu este făcut pentru flower power, să se spună ceea ce vrem să auzim, nu. Acest canal de la început a fost focusat așa, da? Nu vorbim despre mesaje: vai, suflete pereche, vino că stai pe aproape că e la colțul străzii sufletul tău și o să fii fericit până la adânjul bătrâneți. Nu e despre asta. Acest canal este focusat pe adevăr și pe mesaje care trebuie să le auziți, că înspre binele vostru, da? Nu
care să vă valideze ego-ul, așa că, na, ochiul avem aici, invidia și protecția. Acum, nu știu la ce se referă această invidie, nu știu dacă e vorba despre invidia ta față de restul persoanelor cărora le merge bine, nu știu dacă este vorba despre invidia ta asupra celor cărora le merge bine în relație, mă refer, sau pe toate planurile sau pe alte planuri pe care tu vezi că nu-ți merge ție bine. Atenție, invidia nu este un sentiment care aduce nimic bun. Este un sentiment care nu aduce nimic bun în viața noastră, așadar descotorosește-te de el dacă îl ai. Uite-te în tine, uite-te în curtea ta, vezi de ce se întâmplă ce se întâmplă în viața ta și rezolvă-ți problemele pe care le ai. Nu te mai uita în curtea celuilalt. În același timp pot să spun că aici, cum vorbește despre protecție, da, poate să spună, protejează-te de ochiul rău, protejează-te, scoate din viața ta persoanele care știi că nu au o energie pozitivă pentru tine, da, care, nu știu, sunt prieteni din aia care zâmbesc din gură, da, din ochi nu, da. Simțim, dragii mei, semnale avem o grămadă, pe cine trebuie să scoatem din viața noastră și cine merită să stea în jurul nostru. Știm că o facem, că nu facem, e alegerea noastră. Avem șarpele, dorință și atracție. Ce să zic? Atenție să nu fii tu foarte, hai să zicem, să nu fii genul de persoană, poate asta vrea să ne spună aceste două mesaje, poate tu ești genul de persoană care se lasă atras în tentații, da, de tot felul. Nu aș spune neapărat că e vorba despre iubire aici, nu simt că e doar despre iubire. Dacă e despre iubire, că aici vorbim despre relații karmice pentru unii dintre voi cei singuri, putem să vorbim despre faptul că tu intri în relații cu persoane către care te simți atras în totalitate. Dorința și atracția este, hai să zicem, primul indiciu că o relație nu poate ajunge să se construiască pe bazele acestui gen de început, da? Protejați-vă de propria dorință, țineți-o în frâu, îmi vine să zic. Pentru că e posibil să intri în relații doar cu persoane de-astea așa, care te înnebunesc și tu să nu fii atent la semnalele pe care le ai din prima clipă, înainte să ajungi tu să te bagi în pat cu persoana asta, ai semnale care spun nu-i pentru tine, fugi de acolo, fugi, protejează-te, că iar intri într-o relație karmică. Poate fi. Și avem barca, o nouă direcție probabil și o călătorie. Poate că aici este vorba despre a te redirecționa din punctul ăsta de vedere, din punct de vedere sexual în cazul în care vorbim despre asta. Nu să-ți înfrânezi dorințele sexuale sau, mă rog, faptul că te atrage o persoană, nu e despre oprimare, este despre redirecționare, ca să pot să văd semnalele care să mă ajute să nu mai intru în relații repetitive sau karmice sau grele sau cum vrei tu. Avem delfinii, cooperează, da, cu bucurie, adică e ca și cum, domne, dacă tu nu cooperezi cu tine însuși, cine vrei să coopereze lângă tine? Aici vorbim despre chestia asta, da? Acum, dacă aveți o relație, putem să vorbim despre faptul că relația voastră are nevoie de protecție. Pe cine lăsați să introducă ochiul în relația voastră? Sunt foarte multe relații, eu am auzit și am văzut cu ochii mei, acum ani de zile, cum cu mâna noastră ne facem rău câteodată. Există persoane care,
fiind într-o relație, da, indiferent că sunt căsătoriți, cunosc întâmplător sau nu, că în această viață nimic nu este întâmplător decât că înspre binele nostru, ca noi să învățăm ceva din acel eveniment sau experiență. Întâmplător sau nu, acel cuplu a întâlnit o altă persoană, da, pe care au introdus-o cu prietenie în casa lor și așa mai departe și la scurt timp și-a găsit bărbatul un pat cu ea. Deci, hai să încercăm să vedem aceste întâmplări, pentru că pe cine lași să intre în viața ta de cuplu, fără să-ți dai seama că poate îți face rău, că poate face ochi dulci partenerului sau îți face ochi dulci ție. Ce facem cu aceste lucruri când semnalele sunt așa cât ochiul boului și îți spun, băi, uite-te mă că nu e ok, uite-te, uite-te, redirecționează situația. Ce faci? Dacă nu vorbim despre iubire aici, putem să vorbim despre ce situație există în viața ta sau ce s-a întâmplat de tu ești acum într-un blocaj. Poate avea legătură cu faptul că tu nu vorbești despre ce se întâmplă în interiorul tău și nu vezi pozitivul din acest blocaj, care poate avea legătură cu ce? Cu faptul că tu ești o persoană invidioasă pe altcineva, habar n-am, pe vecinul care are mai multe oi în curte, nu știu, da? Poate că unii dintre voi sunteți tentați, atenție cu șarpele aici, sunteți tentați ca foarte curând, da? Foarte curând, să faceți ceva, o acțiune, nu contează ce tip de acțiune, voi știți în mintea voastră ce zace, să faceți o acțiune într-atât încât să vă cum se zice, să vă, îmi vine de sufocați. Da, știu că n-are nicio legătură. Să vă ușurați, într-un fel sau altul, da? Însă, acțiunea pe care tu ești tentat să o faci este cumva, e foarte, nu știu cum să zic, nu știu dacă e un moft de-al tău, ca și cum nu mă las până nu fac așa, nu fac X lucru, ca să mă pot și eu elibera de ceva. Mie vine să spun redirecționează-te, nu cred că este cea mai bună variantă pentru tine. Încearcă să gândești un pic, aici ne arată că tu ești o persoană, hai să spunem, destul de elevată din punct de vedere spiritual, într-un fel sau altul, da? Redirecționează-te și rezolvă-ți de fapt conflictul interior pe care îl ai în legătură cu această poveste, pentru că tu ai un conflict interior aici pe care nu te lasă să închizi un capitol, o poveste din viața ta. Și rămâi, sau poate ești de foarte mult timp aici blocat. Dacă tu nu urmărești aceste semnale care tot vin către tine, nu te poate ajuta nimeni. Eu nu pot să-ți clarific mai mult situația. Nu pot. Hai să mai vedem și alte mesaje. Din acest lucru va răsări ceva frumos. Tot ce am zis până acum, aici avem o confirmare.
Din ceea ce ai auzit, va răsări ceva frumos dacă vezi semnalele, bineînțeles. Avem turnul, deconectează-te și relaxează-te o leacă, cum zic eu câteodată. Ia, odihnește-te tu și relaxează-te și privește, pentru că spânzuratul, da, aici, ca și cum ăsta ar fi spânzuratul, aici e turnul, cu acea persoană care, de fapt toți făceam aici, da, ne puneam la zid și făceam lumânarea, cred că se zicea la noi în România. Să ne vină mintea la cap, să ne vină sângele în cap, să ne relaxăm picioarele, da? Stăm cu picioarele pe pereți atunci când suntem obosiți. Ce-ar fi? Ce-ar fi? Să-ți iei o pauză și să te relaxezi un pic și să te deconectezi un pic, da? Și să vezi un pic povestea din toate punctele de vedere. Și avem nostalgie, lasă trecutul ăla odată, lasă. Domne, unii dintre voi o țineți pe a voastră, nu știu, e treaba voastră, faceți cum vreți, eu nu sunt aici să critic pe nimeni. Pe mine mă doare când văd că lumea își face rău singur, așa, conștient, mai ales conștient, da. Deci aici vorbim despre faptul că încă te gândești la ce s-a întâmplat, nori negri în capul tău, spui la toată lumea sau, mă rog, vorbești cu o persoană anume, aici avem două persoane care par prietene, stau de vorbă și una se plânge și altă stă și o ascultă și s-a cam săturat de câte ori a auzit aceeași poveste. Cam asta simt aici. Pentru unii dintre voi n-are cum să fie pentru toată lumea. Centrează-te în acum și aici, îți spune acest mesaj, tu știi foarte bine la ce se referă, eu nu mai am altceva de spus. La capătul cărților, foarte tare, mesajul ăsta îl simt acum în acest moment că vrea să transmită să facă un click important unora dintre voi sau unei singure persoane din această zodie. Toți suntem praf de stele, da? Ce simt eu să transmit în momentul ăsta cu acest mesaj? Iar m-am înflăcărat, iar mi-a răgușit vocea mai tare. Simt că toate semnalele care vin către tine sau au venit către tine de-a lungul timpului sau de-a lungul ultimelor luni, dacă vrei, da? Ultimelor luni, care au legătură cu aceste condiționări și sufocări despre care vorbim și această poveste care e interminabilă, despre care vorbești și nu mai lași în pace odată. Aici putem să spunem că acest mesaj final vrea să spună că toți suntem praf de stele, adică venim din același loc. Ai de-a face cu o persoană umană, la fel cum și tu ești un om. Ai de-a face probabil cu o persoană care poate ți-a greșit și poate de-aia ești așa de corsetat da, condiționat de greșeala acelei persoane. Însă întreabă-te și urmărește semnalele. Dacă tu ai fi fost această persoană, probabil sau există posibilitatea să fi făcut același lucru, să procedezi la fel cum a procedat această persoană. Da? Acest mesaj spune că suntem toți la fel. Dacă ne ajungem să înțelegem că și eu aș fi putut să fac același lucru dacă aș fi fost tu, atunci, ca prin minune, se iese, da? Dacă se acceptă, bineînțeles că aici tu ai de acceptat. Ai de acceptat. Cu toate că noi zicem de fiecare dată, a, nu că, hai, dăm un exemplu, da? M-a înșelat, eu nu aș fi făcut asta niciodată. Da, nu mai zic nimic. Eu rămân pe pace și liniște și pe, nu știu, modul meu de a gândi. Dacă în viața ta ar fi apărut cineva, șarpele, dacă ar fi apărut un șarpe și te-ar fi mușcat de piept, te-ai fi dus la fel. N-a apărut. Nu pentru că tu ești o persoană fidelă, ci pentru că n-a apărut. Și a apărut, de ce nu, în viața celuilalt care, uite că aici ți se spun multe lucruri. Nu mai am altceva, dragii mei, foarte interesantă etalarea voastră. Dacă nu ați înțeles ceva sau dacă considerați că
Nu vă place ce auziți pe acest canal, puteți să renunțați la el pentru că eu nu stau să mă joc de tarotul, da? Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.